Bună seara și bine ne-am regăsit. Sper că după câteva zile în care mulți dintre noi am reușit să avem o mini-vacanță în situația dată, în situația în care ne aflăm astăzi și un pic mai relaxați și scoși din contextul zilnic, cred că putem să începem să ne vedem și să aducem în discuție lucrurile care le întâmpinăm zi de zi, care le aducem în realitatea noastră. Și de asta dată o să avem o discuție, eu sper, foarte interesantă împreună cu invitații noștri și o discuție care cumva se axează pe problemele dumneavoastră. Se axează pe ceea ce vedem, pe ceea ce întâmpinăm și pe lucrurile care de multe ori se pare că încă nu reușim să rezolvăm în sistemul de sănătate din România. Am văzut în ultima perioadă o concentrare foarte mare pe problema pacienților infectați COVID, ceea ce într-adevăr este o situație reală, o situație care ne pune cumva în semnul întrebării cum și ce se va întâmpla pe viitor. Dar nu trebuie să uităm că și noi, cronicii, pacienții cronici, suntem aici și cumva suntem în această realitate ancorați. Și cred că discuția pentru noi este de a găsi soluții care să nu ne facă mai mult rău decât ar putea să se întâmple astăzi. Așa că o să discutăm împreună cu invitații noștri, dar înainte aș vrea să-l invit alături de mine pe co-moderatorul acestei emisiuni, Andrei Hoțanu, care este redactor șef la Radio România Cluj și, bineînțeles, colegul meu din bordul Copac. Bună seara, Andy! Salut, Radu! Bună seara tuturor! Radu, vreau să spun că în timp ce ascultam genericul mi-am dat seama că mi-era dor de aceste emisiuni. Mă bucur că suntem din nou împreună și mă bucur că putem veni cu discuții interesante pe problematica pacienților cronici din România, care nu o duc foarte bine în această perioadă, hai să fim onești. Și pe lângă faptul că nu o duc foarte bine, se pare că ei sunt de vină pentru asta. Da. E chiar subiectul pe care l-am abordat astăzi în grupul Copac și, apropo, puteți urmări această emisiune atât pe Facebook cât și pe YouTube și vă rugăm să veniți alături de noi și să ne share-uiți din problemele voastre și să le discutăm împreună cu invitații, pentru că, sincer, eu cred că în afară de COVID și alegeri ar trebui să discutăm și despre pacienții cronici. Este o părere personală, dar aș vrea mai mult să aud părerea dumneavoastră. Și asta spuneam că am lansat un chestionar, un mic chestionar, întrebând astăzi prietenii noștri din online dacă pacientul este vinovat sau victimă în realitatea de astăzi. Până acum cei 22 de persoane care au răspuns au spus că suntem victimă, din păcate. Haideți să invităm principalul, nici n-aș vrea să zic principalul, cred că principalul partener sau principalul medic care de multe ori a fost alături de noi și nu numai că ne-a susținut, dar ne-a și sfătuit și ne-a ajutat în toate demersurile efectuate de noi. Este vorba de doamna doctor Daciana Toma. Bună seara, bine ați venit! Secretarul Societății Naționale de Medicină Familiei. Și trebuie să-mi cer un pic scuze faptul că noi am greșit când am făcut postarea emisiunii, cumva v-am făcut vicepreședinte, nu pot să spun decât succes, dar mă bucur că sunteți astă seară alături de noi. Bună seara! Bună seara! Mă bucur, cu adevărat mă bucur să fiu alături de dumneavoastră. Nu pot să spun că mi-a fost dor, pentru că nu am mai trăit experiența emisiunilor alături de dumneavoastră, dar mă bucur foarte mult. Nu cred că sunteți singurii vinovați în această situație, că până la urmă eram împreună și pacienții cronici și medicii de familie. Eram cu toții vinovați, cred că până la urmă suntem vinovați că existăm și că am încurcat lucrurile, dar nu, acum asta e. Da, chiar
dacă îmi permiteți, cred că ar trebui să precizăm de ce vorbim despre această vinovăție. Cred că ar trebui să spunem foarte clar, pentru că nu toți cei care ne privesc acum au citit comunicatul Copax sau au văzut acele declarații ale Ministrului Sănătății. Ei bine, Ministrul Sănătății, domnul Nelu Tătaru, a spus la un moment dat că pacienții cronici sunt de vină pentru că nu au acces la servicii de sănătate și la programele de sănătate, pentru că nu au mers la medicul de familie în această perioadă și pentru că astfel au pus în pericol chiar programele de sănătate. Asta a fost sensul celor spuse de domnul ministru. Apoi, Coaliția Organizațiilor de Pacienți cu Afecțiuni Cronice din România, COPAC, a venit cu un comunicat prin care solicita ministrului niște explicații și prin care își declara disponibilitatea de a fi un partener al ministerului, al ministrului, pentru a rezolva toate problemele pacienților cronici din România. Ei bine, acesta este contextul în care ne întâlnim în această seară. Greșesc, Radu? Nu, absolut perfect. Mă bucur că ai precizat exact de unde plecăm și care a fost inițial discuția și am vrut să o aducem în această discuție în online, pentru că eu cred că merită mult mai mult timp de pus pe tapet acest subiect cu pacienții cronici. Mai vreau doar să completez că n-am spus degeaba invitați, dorim și nu știu dacă se va putea să o avem pe noi, alături de noi, pe doamna dr. Popov Viola, medic specialist hematolog de la Spitalul Colentina. Dânsa este de gardă, dacă va putea și va permite timpul, va fi alături de noi, dacă nu, cu siguranță într-o emisiune viitoare vom fi împreună. Dar cred că ar trebui să pornim discuția, cred că ar trebui să începem. Din punctul meu de vedere, o opinie personală a noastră, dacă într-adevăr suntem victime sau nu suntem victime în acest sistem de sănătate. Da, dacă mă întreb pe mine, în bună măsură suntem victime ale sistemului. Nu suntem neapărat cei mai disciplinați oameni sau cei mai, implicați în acest sistem. Se poate să greșim și noi. Dar de exemplu, această reticență de a merge la medicul de familie, de a merge la ambulatoriile de specialitate și așa mai departe, este întrucâtva firească. Ține tot de frica de a fi internat apoi pentru că ești testat pozitiv și așa mai departe. În ultima instanță, chiar și acele greșeli pe care le facem și care ni se pot imputa, eu cred că sunt tot determinate de niște carențe ale sistemului. Asta este părerea mea, dacă mă întreb pe mine. Doamna doctor? Acum, eu nu pot să am o intervenție foarte scurtă. Vă rog. Dacă n-ai mai participat la emisiunile voastre, iată că trebuie să povestesc. Și am să vă spun cum se vede această problemă din perspectiva medicului care a fost pe baricade, că medicii de familie am fost pe baricade în toată perioada aceasta, în tot anul 2020, și înainte de COVID și în timpul COVID-ului. În primul rând, în perioada stării de urgență, eu vă povestesc ceva ce voi știți, dar din nou, poate unii n-au fost foarte atenți la ce s-a întâmplat în perioada aia, nu știu ascultătorii dumneavoastră, cei care vă urmăresc, cât de bine cunosc situația și poate merită povestit acest lucru. Medicii de familie au fost la cabinete în toată această perioadă. A fost o perioadă de vreo câteva săptămâni, nu știu, 1, 2, 3, chiar nu vreau să greșesc, în care medicii din ambulatorul de specialitate, foarte mulți medici din ambulatorul de specialitate nu au lucrat. Și atunci, dintr-o dată, noi ne-am lovit de situația în care spitalele erau
nu primeau pacienți, nu puteam trimite pacienții nici în ambulatoriul de specialitate. Acum, am fost în anumite întâlniri în care s-a spus, bine, și de ce trebuiau neapărat să meargă? Pentru că erau pacienți cronici și care sunt problemele atât de speciale. Păi nu e chiar așa, pentru că ce probleme am avut noi atunci? Până la urmă, da, un pacient cronic, voi vă spuneți pacienți cronici, știi? Voi vă spuneți, dar până la urmă cu toții avem treabă cu pacienți, până la urmă mulți dintre noi sunt pacienți cronici sau avem alături de noi pacienți cronici. Deci nu-i problema voastră și problema noastră a doctorilor. Nu, cu toții suntem în aceeași problemă. Atunci când spui pacient cronic, nu înseamnă că acela neapărat este cu o afecțiune care este sub control, la care știi ce urmează să se întâmple peste o săptămână și toate lucrurile decurg firesc. Am avut pacienți care au avut acutizări, am avut pacienți cronici care au făcut alte afecțiuni acute sau la care au apărut alte afecțiuni cronice. Am avut pacienți care nu aveau patologie cronică, dar pur și simplu au avut patologie acută. Aveam nevoie de ajutorul unui medic de altă specialitate și n-am avut unde să-l trimit sau avea nevoie de evaluări care nu se pot face în mod obișnuit în ambulatorul de specialitate și iară n-am avut unde să-l trimit. Și o să vă dau cel mai simplu exemplu pe care l-am mai dat de câteva ori, un pacient cu traumatism de mână care s-a plimbat la 3 spitale de ortopedie din București și nu l-a văzut nimeni. Asta în perioada stării de urgență, în lockdown. Și ce să fac acum săracul om? Dar nu, e de precizat că a existat o perioadă în care într-adevăr s-a pus lacătul pe multe... Nici după aia, stați un pic. Deci am avut pacient diagnosticat cu adenocarcinom de prostată, am vorbit la urologie în spital, că trebuia să ajungă în spital și mi s-a spus clar, doamna doctor, vorbim după 15 mai pentru că până atunci nu putem face nimic. Adică, a fost foarte greu și nu e ușor nici acum. Sincer vă spun că nici acum accesul nu este cel care ar fi necesar. Apoi a fost problema cu rețetele. Faptul că, dincolo de faptul că a fost acea bâlbâială când până a ieșit reglementarea care ne permitea să transcriem rețete fără depășind termenul scrisorilor medicale, dacă vă amintiți. Apoi nu aveam scrisori medicale, nu era clară legislație. Din punctul meu de vedere, pentru pacienții cronici a fost foarte greu. Și nu s-a avut în vedere acest lucru. Noi, ca Societate Națională, noi am făcut demersuri și am atenționat și Casa Națională și Ministerul Sănătății referitor la aceste probleme și am făcut acest lucru, n-aș vrea să greșesc, dar eu zic că începând din luna aprilie, pentru că noi ne loveam zi de zi de aceste bariere, dar nimeni nu ne-a răspuns, nimeni nu a schimbat decât foarte, foarte greu câte ceva. Da, din păcate și noi am făcut demersuri în perioada, începând cu perioada aprilie-mai și până în prezent cu privire la accesul pacienților. Înainte să continui, vreau să vă spun că este alături de noi și doamna doctor Viola Pop. Vă mulțumesc, bună seara și mă bucur că puteți să fiți astă seară alături de noi. Vorbeam înainte exact despre problema pacientului cronic și accesul lui la servicii medicale în perioada stării de urgență, stării de alertă, inclusiv astăzi. Dumneavoastră, ca medic specialist cum la Holentina, unde ați avut cumva lockdown cu privire la accesul pacienților cronici, cum ați văzut această imposibilitate să consultați pacienții? A fost o perioadă foarte dificilă pentru că noi, practic, în câteva zile a trebuit să eliberăm spitalul ca să fie pregătit pentru pacienții COVID, moment în care o parte trebuia să ne ocupăm de acest lucru, o parte a trebuit să plece colega mea, Mihaela Andreescu,
a plecat cu o parte din pacienți în Colțea. Eu am încercat la acel moment să mă duc în spitalul universitar cu pacienții care erau pentru ambulator, doar că n-am putut ajunge acolo, în fine, au fost alte probleme, m-am întors aici. Cu ajutorul platformei care ne-a pus la dispoziție spitalul și ASSMB, am încercat să păstrez cumva legătura cu o parte din pacienți care ne-au cerut ajutorul, dar cea mai mare parte a pacienților au rămas cumva, am comunicat cu ei prin telefon, prin e-mail-uri, prin WhatsApp și am avut ajutor din partea multora din colegii noștri medici de familie din țară, dar n-a fost suficient. Cred că foarte mulți au rămas și fără să aibă suport. Încă mai sunt pacienți de care nu știu și care nu am reușit să fie în contact. Fără să aibă suport, ce a însemnat concret acest lucru pentru ei? N-am înțeles. Spuneați că au fost mulți pacienți care, în ciuda eforturilor dumneavoastră și ale medicilor de familie, au rămas fără suport. Ce a însemnat concret acest lucru pentru ei? Deci probabil s-au fost pacienți și cel puțin eu am câțiva care sunt din mediul rural și cu care am pierdut cumva contactul de atunci. Nu știu ce s-a întâmplat cu ei. Deci nu pot să spun nimic la acest moment pentru că sunt deja 6 luni și n-am reușit să am contactul cu ei. Telefonul care ni l-a lăsat nu îmi răspund și încă nu știu. Deci o parte din pacienții am pierdut cumva din follow-up. Sunt pacienți pe programe de sănătate? Exact, pacienți cu mieloproliferări cronice sau cu leucemie limfatică cronică. Care practic acum nu-și mai au tratamentul. E greu de crezut că dacă nu pot să spun nimic la acest moment. Unii pacienți au reușit să ajungă la specialiști din teritoriu, oncologi sau dacă sunt hematologi acolo și să-și ia tratamentul. Dar v-am zis, sunt o parte din pacienți de care nu știu nimic. Spuneți-ne, vă rog, care este situația acum la Spitalul Colentina? Noi acum funcționăm, secția este secție non-COVID, internăm pacienții, iar cei care sunt COVID au un pavilion destinat pentru această boală. Deci noi practic le asigurăm asistența, doar că facem acest lucru într-un sistem programat, ca să nu-i avem foarte mulți într-o zi și să nu le putem asigura siguranța. Pacienții non-COVID trebuie să se testeze? Au nevoie de acel test? Numai pacienții care se internează pe secție. Pentru că ceilalți îi rezolvăm rapid în spitalizarea de zi, fiind programați la anumite ore. Întrebarea mea este, credeți că medicii de familie, și a spus că v-a ajutat foarte mult, mai ales medicii de familie din București, ar fi putut face mult mai multe lucruri decât au făcut în această perioadă, încât să vă ajute pe dumneavoastră și, bineînțeles, să ajute pacienții? Pentru că cumva lor li s-a reproșat acest lucru și e păcat, din punctul meu de vedere, să spunem că și medicii și pacienții n-au făcut tot ce s-a putut. Nu cred că este. Cred că e hazardat să spunem așa. Într-adevăr, și eu am avut probleme cu câțiva dintre medicii de familie care probabil au fost speriați de faptul că trebuie să scriem rețete foarte scumpe și care au evitat cumva acest lucru. Dar foarte mulți au înțeles că e o situație de excepție și că pacienții au nevoie și i-au ajutat. Deci eu nu pot să spun că medicii de familie nu s-au implicat sau că nu au făcut ceva. Ei au făcut cât au putut să facă la nivelul la care se putea. Adică aveau scrisorile medicale, au scris rețetele, ne-au ajutat cu suportul măcar clinic să-l discute cu pacientul și să-l vadă. Mai mult nu cred că puteam să cerem la ei și oricum derogarea pentru a se scrie aceste rețete erau doar pentru pacienții care aveau o schemă stabilă, nu pentru cei care aveau probleme. Realitatea este că, din punct de vedere al asistenței medicale și al accesului la sănătate, există 3 Românii. Există România centrelor universitare, orașelor mari,
Există România urbanului mic și mediu și există România rurală, unde lucrurile sunt în evul mediu. Să ne înțelegem, sunt medici de familie în mare parte. Și asta am vrut să menționez prima oară când m-ați întrebat. Deci pacienții din mediul rural sunt pacienții care i-a pierdut noi din follow-up. Sau cel puțin eu pot să spun că am pierdut. Da, din păcate ei sunt primii care cumva nu ajung sau nu beneficiază de servicii, având în vedere situația dată, și nu numai că nu reușesc, dar fiind și problema transportului, problema deplasării, situația dată prin care mulți dintre ei nu au putut să iasă sau sunt în orașe sau zone unde pur și simplu au intrat în carantină, a făcut foarte dificil accesul lor la medic și la tratament. Și din păcate întotdeauna am susținut, în momentul când se ia astfel de decizii, că vorbim de o zonă cum a fost zona Sucevei, unde pot să vă spun că pacienții de acolo au fost îngroziți, au rămas fără medici, au rămas fără tratament, au rămas fără nimic și nimeni nu le spunea ce să facă până nu s-au mișcat lucrurile la București. Din punctul ăsta de vedere, sunt situații în țară unde realitatea asta ne confirmă. Și de fiecare dată noi am cerut ca în momentul când se iau astfel de decizii să se găsească soluții alternative înainte și pacienții să fie informați, inclusiv medicii. Dar mai greu. Doamna doctor Daciana, vreau să interveniți? Tu gândește-te la Viola, mă bucur că ai reușit să intri. Înseamnă că nu e o gardă extrem de complicată. Gândiți-vă că, bun, și dacă am primit scrisorile medicale, noi în prima fază am scris către casă, am făcut documente oficiale către casă, către Ministerul Sănătății, să ne asigurăm că vom fi în siguranță. Pentru că, așa cum știți, cam după 3 ani vine Curtea de Conturi și ne impută costul rețetelor respective. Acum, să fim sinceri, atâta timp cât, de exemplu, ai o problemă că în baza scrisorii, tu ai o scrisoare medicală, ai scris rețeta, dar rețeta nu a fost inițiată de medicul din specialitatea respectivă și din acest motiv tu, medic de familie, vei plăti tratamentul respectiv, adică cât de aberante pot fi reglementările. De departe, toată politica nu e gândită în beneficiul pacientului și ca să-i faci viața ușoară pacientului. Problemele de care vorbim și eu și Viola și dumneavoastră nu sunt doar probleme de rural, de urban mic. Și în București problemele sunt la fel. Pentru că voi gândiți-vă, ne vin pacienți cu scrisori medicale și ai de ales. Încalci legea și scrii rețeta și riști sau îl trimiți înapoi la spital ca medicul respectiv să-i dea prima rețetă și o întreagă nebunie. Mai există o problemă aici și o problemă care nu prea se ridică. Există dificultăți în a-i convinge pe pacienți să rămână aderenți la tratament, mai ales la cei care nu au un risc foarte mare. Eu reprezint pacienți cu patologie reumatismală inflamatorie, de exemplu. Asta este asociația de pacienți pe care o reprezint eu. Ei bine, avem o problemă oricum în a-i convinge să își facă tratamentul și așa mai departe. Ei bine, în momentul în care lucrurile devin atât de complicate pentru ei, este și mai greu de crezut că vor rămâne aderenți și complianți. Mai este un aspect, pentru că până acum am vorbit doar de tratament. Gândiți-vă că toate aceste afecțiuni, și cele hematologice și cele reumatismale, au nevoie de evaluări specifice în contextul evoluției bolii, în contextul medicației care se administrează. Și aici, din nou, ne-am lovit de două aspecte. Pe de o parte, în portofoliul meu de investigații de laborator, sigur, am investigațiile de bază, dar nu pot să recomand întotdeauna tot ce ar avea nevoie pacientul respectiv pentru o evaluare corectă. Pe de altă parte, multe laboratoare sau multe
Cabinete de explorări paraclinice nu au funcționat sau nu au funcționat în această perioadă. Gândiți-vă, suntem în București și ce dacă recomand eu unui pacient să facă o radiografie de oricare fel ar fi? Hai să vă pun întrebarea, unde o face? În regim de contat de casă. Din păcate, foarte greu, și pentru că tot ați adus acest subiect al analizelor și al decontărilor, îmi permite să citesc din ce ne-au spus pacienții în momentul în care am dat acest comunicat. Sunt comentarii online, sunt comentariile lor și vreau să le aducem în prim plan. Măcar dacă sunt persoane care ne ascultă astă seară, poate văd că sunt și pacienți care suferă și nu este doar o vorbă în vânt, este o realitate. Maria Stăvaru: am ajuns cu chiu cu vai și cu multă suferință după aproape 3 luni să mă operez. Sunt unele dintre cazurile fericite. Uite un exemplu pozitiv, să spunem așa. Ioana Oana: eu sunt asmatică și cardiacă și ca să-mi rezolv problema trebuie să merg la privat. Toate spitalele sunt doar pentru COVID. Am făcut programare pentru soțul meu în februarie 2019 pentru scintigrafie osoasă și m-au sunat pe 16 septembrie 2020 când soțul meu este deja decedat. Despre ce vorbim? Sistemul medical a fost și va rămâne la fel. Așteptăm de luni de zile o semnătură pentru un medicament să fie compensat și pentru cei cu hepatocarcinom. Am scris la Ministerul Sănătății, mi-au răspuns că vor aproba dar până atunci să mi-l cumpăr și nu costă decât 5.000 de euro cutia. Cu alte cuvinte, mi-au răspuns în bătaie de joc. Bolnavii de cancer care au făcut analize în privat cu 1.500 de lei sau euro, nu specifică, pentru că nu puteau la stat să le facă. Și astea sunt doar câteva comentarii. Doar câteva. Și din păcate asta este realitatea și asta este ceea ce vedem noi pacienții și dumneavoastră ca medici. De ce alții nu văd această realitate? Sau de ce nu se găsesc soluții la această realitate? Pentru că, de fapt, asta este întrebarea. Bun, am înțeles, unii sunt victime, unii sunt vinovați, unii nu au înțeles ce trebuie să facă sau au înțeles prea bine ce trebuie să facă. Dar de ce nu reușim să găsim soluții și să fim mai proactivi? Ceea ce eu n-am înțeles, Radu, este faptul că, începutul a fost greu, a fost teribil pentru toți. Dar hai să ne gândim, de atunci au trecut 6 luni, mai bine de 6 luni, și situația s-a schimbat prea puțin, după părerea mea. Adică, hai să zic, o lună am încercat să ne dezmeticim, să înțelegem ce ni se întâmplă. Dar după o lună, în momentul în care voi, asociații de pacienți, noi medici de familie, cu toții, pe toate căile încercam să atragem atenția lucrurilor care nu funcționează în sistem, să treacă atâtea luni și să nu-ți bați capul dacă e nevoie să schimbi sau nu. Eu vă întreb, pentru că, uite-te, suntem în 23 septembrie. Mie încă nu mi este clar dacă de la 1 octombrie eu, medic de familie, folosesc cardul de sănătate sau nu. A apărut ceva în acest sens? Nici noi ca pacienți nu știm dacă suntem nevoiți să-l avem sau nu în momentul când venim la știu că la medicul de familie și în ambulatorul de specialitate nu este nevoie să folosești cardul. Sau era până la 30 septembrie, nu știu exact până la ce dată. 30 septembrie. Ori asta înseamnă că am nevoie. Deci eu am făcut deja pacient, cu toți am făcut deja programări pentru de la 1 octombrie încolo. Da? Nu programez pacienții. Despre ce e vorba? Cu toții știm că acel sistem nu funcționează. Dacă intrăm medicii de familie să folosim cardurile, din nou vor începe blocajele pe care le cunoaștem. Nu știu. Deci eu ce n-am înțeles absolut deloc în această perioadă. Pe de o parte vorbim despre protejarea cetățenilor, despre încercările de a stopa pandemia, dar pe de altă parte dăm dovadă de enorm de multă neglijență, care tocmai că stimulează sau favorizează propagarea infecției.
inclusiv modul în care au funcționat DSP-urile și cum funcționează și acum. Este halucinant. Deci, este o întrebare vă referiți? funcționarea DSP-ului. Puțin, Radu. La ce vă referiți când spuneți felul în care funcționează DSP-urile este aberant? Știi ce mi-a zis un pacient? Mi-a zis, Doamne, nu boala în sine te chinuie în momentul în care faci o infecție COVID, ci modul în care obții concediu medical. Da, vreau nu să că ești contact, ci faptul că ce te faci cu concediu medical. Da, e foarte complicat, într-adevăr. Totul este foarte complicat. Eu am avut nevoie de cardul de sănătate, apropo, atunci când am făcut reevaluarea și când mi s-a eliberat rețeta pentru următoarele 3 luni de tratament. Deci, oricum, nu știu cum se întâmplă fără card de sănătate. Și mai există aici o întrebare. S-au redeschis niște spitale, inclusiv Spitalul Colentina, după acel mare scandal care a fost. Iată, uite, primește pacienți cu diverse patologii și alte spitale care atunci au fost spitale COVID reprimesc pacienți cu alte patologii. Ce ne facem însă cu acele patologii care au nevoie de spitale de boli infecțioase? Unde se duc acei pacienți? Cu HIV, tuberculoză, boli de genul acesta? Din păcate, e o bună întrebare. Accesul este încă foarte limitat. Nu toate spitalele cu boli infecțioase s-au deschis. Unele dintre ele s-au deschis și chiar am avut o discuție zilele astea cu domnul manager de la Spitalul de Boli Infecțioase Timișoara, unde, mă rog, am încercat să facă separarea circuitelor, triaje și lucruri de genul ăsta, dar din păcate situația lor este alta, cumva că pacienții nu vin, pentru că le este frică să vină într-un spital unde sunt și pacienți tratați pacienți COVID și cumva cred că din punctul meu de vedere ne-am dus în partea cealaltă, în sensul că am creat o panică în rândul pacienților că nu mai aducem la medic. Chiar vreau să vă întreb, doamna dr. Popov, din punctul dumneavoastră de vedere, acum pacienții, în afară de cei care nu ați mai reușit să luați legătura cu ei, au revenit în totalitate către specialist, au revenit în totalitate către control, monitorizare sau încă sunt cumva speriați să vină la spital? O parte dintre pacienți sunt încă speriați și o parte dintre ei îi ajut cumva de la distanță, exact ce a vorbit și Daciana. Pe moment mai putem da acele rețete în ambulatoriu și să le trimitem online și să-și facă rost de medicamente. Și ei își fac la local o hemogramă pe care mi-o trimit și o văd. Nu ne ajută suficient pentru că deja sunt 6 luni și în 6 luni se pot schimba multe și teoretic noi ar trebui să revedem acei pacienți. Nu putem să stăm atât de mult timp fără să-i vedem. În situația mea particulară eu am un pic de noroc că sunt din Argeș și o mare parte din pacienți sunt din acea zonă și îi văd în centrele private de acolo, care pot veni. Dar sunt pacienți care sunt speriați, nu vor să vină în București și, din păcate, nu știu cum va fi. Probabil că în lunile următoare, când s-or mai așeza lucrurile, o să începem să contabilizăm ce s-a întâmplat în această perioadă. Una dintre problemele pentru care, sau în urma căreia pacienții evită să vină la spital și în urma căreia avem atât de puține locuri în spitale în momentul ăsta, este și această internare a pacienților fără simptome, a asimptomaticilor. Ce părere aveți, doamnelor doctor, doamna doctor Popov, despre această măsură de a interna și pacienții asimptomatici? În alte țări nu se întâmplă și este o discuție întreagă și în România despre acest lucru. Este o părere pur personală, pe care am discutat-o acum 2 zile și cu Daciana. Eu cred că acești pacienți puteau să fie monitorizați la distanță cu dispozitive de monitorizare, că există acele brățări care să trimită datele esențiale legate de semnele vitale către un medic
și care putea să se decide dacă acel pacient necesita internare ori nu. Deci, internarea obligatorie a pacienților, eu n-am văzut-o ok. Da. Sunt într-adevăr și pacienți foarte gravi care necesită internare, dar nu cred că toți pacienții ar fi trebuit să stea internați în spital. Mie mi s-a părut șocant faptul că a apărut legea 136 în care se preciza foarte clar că toți pacienții pozitivi au nevoie de evaluare de specialitate și era și chiar acel termen de 48 de ore, după care asimptomaticii puteau să fie izolați la domiciliu sau la o locație pe care o precizau. Ceea ce mi se pare la nivel de București mi s-a părut absolut bizar a fost faptul că foarte mulți pacienți depistați pozitivi au primit recomandarea să stea la domiciliu fără să fie evaluați de spital. Sigur, evoluția lor până la urmă a fost foarte bună. Cei pacienții mei pozitivi care nu au fost evaluați la spital și care erau asimptomatici, toți au fost în regulă, dar mi se pare o nebunie legată de faptul că dai o lege. Deci, în toată această perioadă, lecția a fost așa. S-au dat legi fără să-și pună cineva întrebarea dacă sunt necesare sau nu, dacă se pot implementa sau nu. Și au fost date legi care au fost încălcate cu entuziasm, să zic așa, cu ghilimelele de rigoare, dar culmea e că tocmai de instituțiile statului, de cele mai multe ori. Adică e un paradox și ăsta cred că este un paradox românesc, dacă mă întrebați pe mine. Din punct de vedere al birocrației stăm pe primul loc, adică facem reglementări, suprareglementări și ordine, dar din partea a doua, după ce le facem, foarte greu reușim noi să le respectăm după ce le facem, pentru că de multe ori sunt inaplicabile și exemplul este clar și avem foarte multe astfel de exemple. Ceea ce mă duce cumva în ideea în care noi niciodată nu reușim să învățăm ceva. Bun, a trecut 6 luni. Probabil că primul lucru care ar trebui să învățăm după 6 luni este să tragem linie, să vedem ce merge și ce nu merge. Și cred că cumva aici ar trebui să lucrăm, eu cred că constructiv, în a găsi soluții, atât pentru medici cât și pentru pacienți. Și chiar aveam o întrebare, nu știu, vă întreb și pe dumneavoastră ca medici, ca specialiști. Eu unul ca pacient nu știu ce aș putea să le spun colegilor mei, pacienților, cum să-i aduc înapoi la spital. Pentru că din moment ce panica a fost creată atât de mare, mesajul, comunicarea a fost, din punctul meu de vedere, o perioadă personală, atât de strictă, în sensul în care i-am pus pe toți într-un loc în care nu vă mișcați, nu ieșiți, vă îmbolnăviți, sunteți grup țintă, șanse mari de deces, lucruri de genul ăsta, și după aia să încerci să-i aduci înapoi în spital pentru a-i, până la urmă, totuși ai nevoie de observare, ai nevoie de analize, ai nevoie de diagnostic, ai nevoie de tratament. Nu știu cum s-ar putea face acest lucru și nu știu de ce nu reușim și nu știu care ar fi mesajul și din partea cui, din partea pacienților, asociațiilor de pacienți, din partea dumneavoastră a medicilor, din partea autorităților, care ar fi mesajul să aducem acești pacienți înapoi să beneficieze de serviciile medicale de care au nevoie. Avem un mesaj? Avem idee de vreun mesaj? Mesajul meu către autorități, bine, nu doar de acum, ci dintotdeauna, e că vom putea schimba ceva în momentul în care cu adevărat vom pune interesul pacientului și vom gândi medicina pornind de la interesul pacientului. Pentru că în acel moment, dacă vom gândi să facem lucrurile util și să facem facil accesul pacientului la servicii medicale, atunci foarte multe lucruri se vor rezolva. Până gândim totul în regim de control și în regim de economisire a banilor pe anumite sectoare, va fi toată această nebunie.
Tu zici de accesul la spital. Radu, îmi fac mea culpa, e greșeala mea personală, dar în acest moment eu nu știu care spitale sunt COVID și care nu sunt COVID și dacă am o problemă, unde să trimit pacientul. Decât să pacienții nu știu, nimeni nu știe. Ai nevoie să mi te consulte, să zicem, un ortoped. Îți dau biletul de trimitere și ia-o tu pe la spitalele astea să vedem cine ai noroc să te vadă. Îs în mare centru universitar, nu știu cum să procedez. Dar, repet, probabil sunt eu dezinformată. Nu, din păcate nu. Din păcate nu, pentru că este foarte puțin accesibilă informație corectă, în afară de lucrurile care sunt deja comunicate pe toate canalele, mască, distanțare, spălatul pe mâini, restul, nevoia de informații de care avem toți, medicii, pacienții, circuitul, cum ar trebui să fie, cum ar trebui să te duci. Mai este o problemă apropo de birocrație. Fiecare manager de spital, fiecare spital interpretează cum dorește regulile și protocoalele. Sunt spitale care, ceea ce m-a surprins, chiar dacă mă duc în spitalizare de zi sau nu intru în spital pe internare doar să-mi iau tratamentul, îmi cere testare COVID. Altele nu îmi cere testare COVID. Sunt spitale care, indiferent dacă vii pentru spitalizare sau nu, testează tot. Adică sunt niște lucruri care fiecare cum le-a înțeles le aplică, nu există o coerență și mare păcat. Și nu înțeleg de unde am putea noi să venim și să găsim noi soluții, în ideea în care dacă altcineva nu are puterea, noi. Mi-am adus aminte de o discuție cu un pacient care aproape 90 de ani, are patologie multiplă, inclusiv patologie hematologică și e scadent ca la 1 octombrie să-i dau rețeta, inclusiv diabet, hipertensiune, deci are o mică enciclopedie medicală. Și mă sună și îmi spune, știți că mi-ar trebui și tratamentul pentru patologia hematologică. Zice, încerc să fac rost de scrisoare medicală. Bine. Mă sună, zice, nu o să mai trebuiască, nu o să mai fie nevoie să scrieți, doamna doctor, pentru că n-am cum să fac rost de scrisoare medicală, pentru că ar trebui să fac internare de zi la alt spital decât Colentina. Viola, apropo. Zice, ar trebui să fac internare de zi, să mă duc acolo și să stau acolo și vă dați seama că eu nu pot să fac lucrul ăsta. Așa că o să continui să-mi cumpăr medicație. Eu, sincer vă spun, nu știu nici cum să urmăresc boala, că nu știu. Că acum omul își cumpără medicația, vedem ce iese. Nu. Da. Din nefericire, nu avem clare niște protocoale. Eu, pentru mine, încerc să-mi programez strict un număr de pacienți pe care știu că îi pot ajuta, îi programez la ore fixe și încerc să îi țin cât de puțin se poate, după care le trimit rezultatele online. Ca să le creez cumva sentimentul de siguranță și să nu aibă, exact cum ai spus, de pacientul respectiv, senzația că stă foarte mult într-un loc unde ar putea să se infecteze. Asta vreau să ating și eu. Mai este încă o problemă care, cel puțin noi ne lovim la acest moment. S-a spus că pacienții cronici pot să beneficieze de 2 testări pe lună. Întrebarea e cine face aceste testări pentru pacienți, pentru că nouă ne-ar fi de mare ajutor ca acești pacienți să fie testați la locul lor de domiciliu și să vină cu testul făcut la noi pentru cei cu internare continuă. Noi la momentul ăsta avem organizat cumva să-i putem ajuta, dar ne-ar fi fost de mare ajutor să-și facă fiecare la locul lor de domiciliu, fără să mai vină în spital, adică să vină cu testul făcut. Cumva sunt fer convins că și pacienții ar dori acest lucru, pentru că nu trebuie să stea într-o zonă tampon, să facă triaj, să aștepte rezultatul testului, este acasă, confortabil, vine cu rezultatul și cred că toată lumea este mulțumită să câștigă și timp. Logica aici ar fi:
Dar acum să întrebăm de ce nu se face, e foarte bună întrebarea, domnul doctor. Nu, ar trebui organizat acest lucru, pentru că legislația o avem, dar practica nu știu cine o realizează. Am pacient în studiu clinic care am reușit să vorbesc cu sponsorul, care i-am trimis medicația în Buzău, de unde este, și care i s-a făcut de către o fundație. M-am lovit de faptul că ieri pacientul, când a venit să-l văd, avea febră, sub febră, și nu i-am putut administra, dar nici testul nu l-am putut face pe moment. Și am trebuit să vorbesc în America, să cer avizul de acolo ca să-mi plătească testul și să pot să-l fac, pentru că era în studiu clinic. Nu puteam să-l fac în spitalizare. E o mică problemă. Sunt separat și sunt chiar... Pacientul ăsta putea să beneficieze în Buzău de 2 teste pe lună. Nu l-a făcut niciodată până acum. Și el face tratamentul. Dar în legea respectivă este menționat cine ar trebui să facă testarea. Nu, pe tocmai asta spun, să fac 2 testări, dar cine le face? Unde se adresează acel pacient ca să poată să facă acele testări? Asta iară ca hemoglobina glicozilată, știi? Cred că la medicul de familie, cumva aici e corelat de ce spunea domnul ministru. Da, și ei săraci nu pot să intrați dacă nu au posibilitatea. Cred că medicul de familie face testarea, că DSP-ul nu are nicio treabă, nu? Iar ajungem la povestea anterioară. Se dau legi fără să-și pună cine... Deci eu nu știu, câteodată m-am gândit ce fac oamenii ăia, ce au făcut cu o zi înainte, cu noapte înainte, de a da asemenea legi. Bun, uite, și o astfel de lege. Păi dacă tu nu o dai cap-coadă, de ce ai mai dat-o? Dacă nu e clar, sunt bani pentru așa ceva, are cine să o facă, se cunoaște cine are de făcut aceste lucruri menționate acolo sau nu. Dacă nu știm dacă nu avem toate aceste elemente, mai stăm o săptămână până le clarificăm. Eu chiar nu înțeleg lucrurile astea. Eu cred că nimeni nu înțelege și, din păcate, pentru mine diferența de comunicare este cumva aici, adică se dau niște reguli pe care, la prima vedere, dacă le vedem, sună foarte bine și ar trebui să implementate să decongestioneze tot ceea ce vedem în realitatea de zi cu zi. Din păcate, ele nu sunt aplicabile și nu merge mai departe pe firul ierbii în a probabil face norme la acea lege. Probabil a face aplicabilitate în sensul de ce instituție dispune să facă. Și atunci totul e blocat, dar la nivel central se spune că s-au făcut toate măsurile posibile, neverificându-se ulterior dacă acele măsuri decise la nivel central se aplică și se fac la nivel local. Și asta e, cred că aici e problema de comunicare. Adică, Radu, noi amândoi știm, pentru că am fost de suficiente ori în locuri în care dacă o anumită instituție e întrebată și ce ați făcut, când spune ce a făcut, dă foarte bine. Pentru că a făcut foarte multe lucruri. Problema e că acele lucruri nu pot fi implementate. Acum mi-am mai amintit și vreau să mai am eu o plângere. Rezolv. Acum, îți mulțumesc. În toată această perioadă a existat facilitatea ca pacienții să se prezinte la medicii din ambulatorul de specialitate sau la medici de altă specialitate, fără să fie nevoie de bilet de trimitere. Deci legea a fost absolut clară. Ei bine, mie mi s-a părut halucinant cum totuși cei mai mulți medici din ambulatorul de specialitate și chiar de la spitale au solicitat bilete de trimitere. Și justificarea era mai bine să fie că nu se știe niciodată ce se întâmplă în cazul unui control. Asta e o altă întrebare. Ce ar trebui să facem ca să depășim și acest moment? Deși când se dă o lege, nu aplicăm de frica controlului. Legi clare. În momentul în care ai legi clare și știi că totul e clar, nu te poate speria un control. În momentul în care știi că orice chestie poate fi imputată, pentru că legile sunt neclare, atunci clar acel control devine o amenințare, practic. Da, legi clare, neinterpretabile și foarte bine comunicate, ceea ce din păcate la noi lipsește în anumite puncte, ceea ce
facem, uităm să comunicăm sau de multe ori când le facem este foarte larg interpretată și bineînțeles nu reușește nimeni să o aplice conform literei legii. Dar pentru că mergem vertiginos spre sfârșitul emisiunii, a trecut o oră și nu știu când a început, eu aș mai sta cel puțin o oră aici, dar cred că mai ar trebui să mai avem o astfel de discuție. Cred că haideți să încercăm să găsim o concluzie, plecând de la simpla întrebare de la începutul emisiunii, pacientul victimă sau vinovat. Până la urmă vom reuși să găsim soluții și cred că chiar aici am spus câteva lucruri care ar putea fi aplicate de mâine. Vom reuși să găsim soluții împreună și să vedem cumva această problemă a pandemiei, care sunt fer convins că va fi nu numai mâine, poimâine, luna viitoare, probabil ani de zile alături de noi, în care să fie corect tratat și pacientul cronic în sistemul de sănătate din România. Vom găsi astfel de soluții. Doamna doctor Popov, ce părere aveți? Eu cred că situația în care suntem noi acum, la acest moment, și vă mulțumim că ne-ați ajutat atunci ca să putem să venim cumva la o normalitate, e o soluție. Adică Spitalul Colentina la acest moment asigură și asistența medicală a pacientului COVID și a celui non-COVID. Și cred că aici ar trebui să fie normalitatea. În momentul în care se închide complet un spital, automat o parte dintre pacienți sunt victime. Pentru că ei nu mai pot să beneficieze de serviciile medicilor care îi iau în evidență și care cunosc și care pot să-i ajute. Cred că fiecare spital, noi am trăit lucrul ăsta, să nu putem să ne vedem pacienții și să ne simțim neputincioși, ei să ne sune, să ne spună, iar noi să nu putem să venim în contact cu ei decât prin telefon sau printr-un WhatsApp. Cred că toți medicii ar trebui să aibă contact și cu pacienții COVID și cu pacienții non-COVID. Așa cum noi ne-am împărțit. O parte din noi sunt pe secție COVID, o parte am rămas aici. Dar spitalul e deschis pentru toți. Nu putea, din punctul meu, iar poate o întrebare retorică, nu putea ceea ce se întâmplă acum cu Spitalul Colentina, deschis atât pacienților cronici cât și pacienților COVID, nu putea să fie de la început ca soluție în acest fel circuitul și să nu fie închis deloc? Da, eu cred că da. Poate că atunci la început a fost o panică generală. Nu știam nici noi ce se întâmplă și ce este. Eu cel puțin când am părăsit cabinetul am crezut că îl părăsesc pentru câteva luni, pentru 2 luni și m-am întors în el. De fapt nici nu m-am întors încă, dar sunt 6 luni și sper de luna viitoare să pot intra în cabinet. Adică au fost niște lucruri precipitate la acel moment. Dar cred că din întâmplarea cu noi, cred că se pot învăța multe și cred că s-ar putea organiza în felul ăsta toate celelalte spitale. Pentru că fiecare spital are un anumit număr de pacienți ai lui, cronici, care dacă s-ar întâmpla cu un alt spital ce s-a întâmplat cu Colentina, automat un alt grup de pacienți ar avea probleme. Doamna doctor, din punctul dumneavoastră de vedere, care ar fi primul lucru care ar trebui schimbat sau ce ar trebui făcut și ce poate fi făcut din punctul dumneavoastră de vedere pentru ca lucrurile să meargă mai bine în ceea ce privește asistența medicală primară și accesul pacienților la sănătate prin intermediul medicului de familie? Eu consider că pacienții au avut acces la noi în această perioadă și am făcut cât am putut. Faptul că s-a permis oferirea de consultații medicale prin telemedicină, consider că a fost un plus foarte important și s-a dovedit că se poate. Dar noi singuri nu putem să ducem, pentru că nu este în curriculum nostru de pregătire. Un pacient cu anumite afecțiuni are nevoie de investigații suplimentare, are nevoie de
pregătirea medicului specialist pentru boala respectivă. Și ce înseamnă asta? Asta înseamnă că oricând, indiferent de tipul de pandemie care este la un moment dat sau orice altă situație, trebuie să ai în vedere faptul că pacientul cu anumite afecțiuni, și repet, nu doar cronice, pacientul cu anumite afecțiuni trebuie să aibă acces la serviciile de care are nevoie. Cum faci această repartizare? N-ai decât să o gândești, că de aia ești decident. Am avut tot așa, în perioada, prin luna mai, da, că deja era așa, nu mai era parcă, da, nu mai era stare de urgență, era stare de alertă, dar încă lucrurile erau dificile. Am avut pacientă care a făcut Clostridium, o recidivă. Ia să vedeți cât de greu ne-a fost și am sunat colegi de alte specialități și hai, învățați-mă ce să fac, cum să duc acest caz. Am reușit, repet, nu singură, dar totul a fost așa, empiric, și am zis, vedem, depinde ce noroc avem, cum merg lucrurile. Nu-i permis în secolul 21 să pui viața pacienților în pericol, pentru că sunt afecțiuni serioase, sunt afecțiuni care nu sunt autolimitate, nu pot spera că și dacă nu am intervenția potrivită, în 7 zile se rezolvă problema. Este inadmisibil să lași pacienții așa. Da. Probabil că vom învăța odată și odată. Probabil că nu vom mai ajunge aici și probabil că vom reuși împreună să găsim soluții. Probabil multe lucruri se vor întâmpla. Este și o chestiune de asta. Știi, Radu, eu cred că de fapt trebuie să învățăm cu toții, și noi cod medical și voi asociații de pacienți, să găsim, nu știu, poate visăm la noapte, care este instrumentul potrivit prin care să facem decidenții să ne asculte și să țină cont de ceea ce le semnalăm. Că asta este o foarte mare problemă. În toate aceste luni, și noi și voi, eu repet, spun noi cod medical, nu că eu n-aș fi pacient, nu că nu am în grija, cum să zic, acasă pacienți cu patologie cronică. Da? Decidenții trebuie să învețe să primească feedback-ul nostru. Să nu fie o comunicare unilaterală și atât. Da. E cu asumarea responsabilității. Dacă bine vedem, de 10 de ani, de vină sunt medicii că nu merge sistemul, de vină sunt pacienții că nu merge sistemul, când medicii de familie, când medicii din spitale și din clinici. În niciun caz nu este de vină politicul când ceva nu merge bine în sănătate. Avem din nou un exemplu în acest sens, poate cel mai, nu știu, tranșant din ultima vreme, pentru că și situația este cu totul specială și toate lucrurile au o altă dimensiune în această perioadă. Așadar, eu cred că în primul rând ar trebui ca decidenții, pentru că bine îi numește doamna doctor, acolo este decizia, ei sunt decidenții, ei ar trebui să și asume răspunderea, pentru că decizia vine împreună cu răspunderea. Și atunci cred că am putea găsi soluții. Noi ar trebui să le sugerăm și ar trebui să le implementeze în măsura în care se poate. Pentru că există și limitări, clar, ale sistemului. Finanțele sunt limitate, nu avem banii pe care are o altă țară bogată și așa mai departe. Dar lucrurile pot fi făcute în alt fel, în primul rând dacă toată lumea vrea să meargă în aceeași direcție. Și pentru asta, în primul rând, politicul ar trebui să meargă în aceeași direcție cu noi. Da. Din păcate, cam atât am reușit noi astă seară. Cred că este unul din instrumentele care am putut să le punem la dispoziția celor care doresc să asculte și celor care doresc să intre în legătură și în comunicare cu noi, cu dumneavoastră, cu medicii, cu cei care suntem aici să facem lucrurile mai bune, nu să criticăm, nu să arătăm cu degetul, nu să stăm deoparte. Nu, dimpotrivă, să luăm decizii bune pentru toată lumea, pentru noi, pentru sistem. Și, în primul rând, aceste decizii sunt total de acord că trebuie luate împreună.
Vă mulțumesc mult, doamna doctor Popov, și vă urez o gardă ușoară. Mulțumesc. Probabil, dacă v-a făcut plăcere, vă rugăm să mai veniți alături de noi și sunt fer convins că vom avea multe lucruri de atins și, mai bine zis, cred că mai vom dezbate ceea ce se întâmplă în sistemul de sănătate din România și poate vom avea și surprize plăcute să le transmitem. De ce nu? Vă mulțumesc foarte mult, doamna doctor Daciana, că ați fost astă seară alături de noi și tot la fel invitația este valabilă și pentru dumneavoastră oricând și succes în ceea ce faceți și vă mulțumim că sunteți parteneri alături de noi și că de fiecare dată putem să colaborăm și să facem împreună lucruri pentru pacienți. Andy, ai avut o concluzie foarte interesantă și cred că este finalul acestei emisiuni, concluzia ta. Hai să vedem cum stăm și cu responsabilitatea, nu? Suntem responsabili, nu suntem responsabili, ar trebui să devenim responsabili și să luăm decizii responsabile, pentru că oamenii au nevoie de ele ca de aer. Dar fac un apel la responsabilitate și din partea pacienților. Este foarte important să înțelegem că statul, care înseamnă ceilalți oameni din această țară, investește pentru noi niște bani și atunci trebuie să fim foarte conștienți de acest lucru. Trebuie să ne ținem de tratament, trebuie să rămânem aderenți, complianți la acest tratament, trebuie să căutăm medicul în intervalele care ne sunt spuse de la început și nu trebuie să lăsăm totul la voia întâmplării sau să trebuiască să tragă medicii de noi. Pentru că, într-o oarecare măsură, foarte mică, s-ar putea ca domnul Tătaru să aibă un pic de dreptate. Probabil că modul de comunicare este unul mai greu de înțeles pentru noi, dar sunt total de acord cu tine că responsabilitatea noastră a tuturor, fie că ești medic, fie că ești pacient, fie că ești autoritate, dar în același timp trebuie să știm și să colaborăm unii cu alții și să creăm un ambient plăcut în care asta este, trebuie să lucrăm împreună. Medicii fără pacienți nu pot, pacienții fără medici nu, iar autoritățile ne au pe ambii în gestionare. Așa că eu vă mulțumesc frumos, sper că a fost o seară plăcută și o discuție interesantă pentru toți, pentru mine sigur a fost și ca de obicei este o plăcere să fim alături de dumneavoastră. Vom începe să revenim mai mult din această mini-vacanță și vom avea subiecte și topicuri interesante. Seară frumoasă și să ne revedem sănătoși!